Noi nu e face că doi de președinte. Am văzut partidul verde. Așa e să Doi domnul general. Da. Este online. Și cu domnul Părinte. Dăm citire ordinii de zi. Avem un singur proiect. Proiect de hotărâre numărul 70 din 20 a 10 a 2025 privind prelungirea până la data de 31 a 12 a 2025 a scrisorii de garanție de la PNG CIM ESAG IPN numărul 106 din 30 a 5 a 2019. Cine este? Supunem la vot. Cine este pentru? Online? Pentru și eu. Ați auzit, da? Domnul Ali. Pentru, da. Raport de specialitate la proiectul de hotărâre privind prelungirea valabilității scrisorii de garanție numărul 106 din 30 a 5 a 2019 până la data de 31 a 12 a 2025, inclusiv scrisoarea de garanție de la PNG CIM, ESA, IPN numărul 106 din 30 a 5 a 2019 este în sumă de 291.468,75 de lei, în vederea garantării în procent de 100% a obligațiilor de plată a avansului de 291.468,75 lei din fondurile rambursabile pentru implementarea proiectului Centrul Multifuncțional de Asistență Socială, orașul Urban, județul Gorj. În baza contractului de finanțare nerambursabilă numărul C 19.272 S 206 14 2005 114 din data de 8 a 4 2019 și altele adiționale hotărâre în favoarea Agenției pentru finanțarea investițiilor rurale. Data limită de executare a proiectului, conform contractului, este 31 12 2025. Necesară prelungirea valabilității scrisorii de garanție numărul 106 30 a 5 a 2019 până la data de 31 12 2025, inclusiv valoarea scrisorii de garanție este de 291.468,65, nu se modifică valoarea, reprezintă 100% din valoarea avansului, în sumă de 291.468,75. Valabilitatea inițială a scrisorii de garanție este 8 a 12 a 2025 inclusiv. Numărul de luni de valabilitate pentru care se solicită prelungirea este de o lună, aproximativ o lună. Acesta este raportul de specialitate la primul de hotărâre. Are ceva întrebări? Pune la vot. Cine este? Centrul ăsta unde este, da? Spatele din Spatele pompieri, la acolo să coșim. Lateral. Este în construcție. Și facem această prelungire pentru că nu se termină cu... Nu se termină, dar s-a prelungit contractul de fapt, s-a reziliat, nu cred că este preluat. Pentru social? De asistență socială. Da, include efect. Stadion. Nu, ai provizor. Provizoriu. O să funcționeze. Bun, și se termină până la 29 iunie. Asta încercăm să terminăm, dar s-a solicitat. Asta e ideea, să terminăm. Asta a fost maxim din ce am putut prelungi. Nu mai era ce termină. Ce s-a întâmplat? Este finanțarea, nu? Toată, nu toată. Toată sau ce e rămas? Se face expertiza? Penalități. Constructorul care cine e? Asta de la școală? Cu gigatul la școală? Tigoan din Țigleni? Nu știu,
ăsta o... La mine, unde este? Supunem la votare, este pentru. E ceva împotrivă, să abține. Pentru și eu. Mai prost. Eu pentru. Declarăm ședința închisă. Păi, sigur.